Numai când dai aproapelui tău toată libertatea să fie fericit, numai atunci ești și tu fericit. A iubi este a elibera, nu a constrânge sau a pretinde. Nu ai nevoie să pretinzi nimic sau să comentezi ceva sau că vrei ceva. Nu e nevoie să faci ce vrei tu, ci numai ce vrea celălalt. Pe tine te lasă și te uită. Fii ultimul. Nu e nevoie să fii pe primul plan. Și atunci vei fi totul. Când ești ultimul, ești cel mai dorit și prețuit. Când nu mai vrei nimic de la nimeni, primești tot ce visezi. Dacă este iubit, niciun bărbat nu pleacă. Înțelege de ce Iisus a fost atât de puternic. Pentru că a iubit necondiționat. Înțelege de ce noi nu putem să ne împlinim dorințele. Pentru că nu iubim orice ar fi și oricum sunt oamenii. Iar când nu iubești, ești slab. Pentru ce vin neplăcerile în continuare la noi și nu se mai termină? Pentru că nu iubim la infinit și fără motiv. Și dăruim prea puțin din grija noastră, din efortul nostru, din atenția noastră pentru ceilalți. Acest indiferent, cum sunt oamenii, tu să iubești, oprește necazurile în viitor. Iubirea este cea mai puternică forță a Universului și noi nu vrem să o manifestăm. Că dacă nu iubești, ea nu există și nu poate să-și facă lucrarea. Nu ar fi bine să fim așa? Faptul că nu iubim destul strică situațiile în viață. Pentru că punem pe primul plan plăcerea, lumea, satisfacțiile simțurilor, bunăstarea, comoditățile, stabilitatea, savoarea. Dar astea ne iau din viață. Exact ce ne place cel mai mult ne omoară cel mai eficient. Când cauți bunăstare sau stabilitate, siguranță, primești invers. Și așa uităm de sacrificiu, care de fapt este iubirea. Nouă nu ne place să iubim, pentru că ar trebui să te opui interesului tău, sau mai mult să dai decât să iei. Când ești îndrăgostit, uiți de tine, tu nu mai contezi, celălalt este totul. Asta este dragostea, uitarea de sine. Exact ce ne-ar face fericiți, noi nu vrem. Și căutăm numai ceea ce ne produce cea mai mare durere posibilă. Mereu gândim pe dos. Dorim ce ne desparte de Dumnezeu și pe El nu îl vrem, că zicem că este greu. Dar când ne îndepărtăm de El și nu mai iubim, atunci apar neplăcerile ca să ne aducă înapoi la blândul stăpân. Dar când suntem cu El, totul este bine. Și ne îndepărtăm de El când nu mai iubim. Orice s-ar întâmpla și oricum sunt oamenii, atunci atragem necazurile automat, ca să ne întoarcă la El. Că noi, când mergem spre lumesc și uman, închidem poarta cerului și nu mai primim energie vitală. Deci când vrem lumea, noi murim. Trebuie să stăm desprinși. Adică să lași lucrurile să treacă și să nu pui la inimă nimic. Când a apărut supărarea și mâhnirea, este semn că pierzi viață, că ai intrat pe tărâmul întunericului. Când este rău, omul arată că a intrat în iad. Mereu să ai în minte că atunci când te duci spre mai mult, Dumnezeu îți va ridica un dușman în mod automat, iar lucrurile se vor termina prost. Asta nu înseamnă să nu dorești nimic, ci să nu dorești insistent ceva din lumea aceasta, că nu vei obține. Îndrăjirea înseamnă ego și el ridică un adversar. În atac este conținută pedeapsa. Nu cel care ți se opune este de vină,
ci dorința ta puternică care cheamă împotrivirea. Când cineva te atacă, nu acela este de vină, ci acuzațiile tale, pe care le ai în ascuns, pentru că ele sunt un atac la Dumnezeu. Întâi trebuie să ai tu arme interioare ca să poată celălalt să te lovească și Domnul să te scadă prin el. Renunță la dorința de mai mult și toate problemele tale și suferința vor dispărea ca prin farmec din viața ta. Mulțumește-te cu puțin, căci puținul nu ți-l poate lua nimeni. Suspendă dorința de mai mult și atunci va începe refacerea fericirii tale. Fericirea ta depinde de iubirea pe care o dai. Când retragi atenția de pe lume, cazi în brațele lui. De ce nu ai vrea asta mereu? Ești în fața lumii părților și nu alegi niciuna, nu ții cu nicio parte, nu ai preferințe, doar privești cum trec unele în altele ca un fluviu. Să nu te gândești să-l oprești, că vei suferi. Neplăcerile sunt lăcomia noastră de mai mult și mai bine. Dumnezeu te va micșora întotdeauna când depășești necesitatea. Să știi asta dinainte. Ceea ce-ți trebuie, îți dă El, dar ce depășește nevoia este ego și va atrage durerea. De aceea, ce este mai mult, te va atașa și asta va chema desprinderea cu forța în mod inexorabil. Răul care îți va veni din față este atașamentul tău de plăcere. Plăcerea întărește orgoliul și cheamă singură desprinderea forțată. Dacă cauți mai multe satisfacții, înseamnă că vrei să suferi mai tare.